Dispozitivul tău necesită reparație? Oferim diagnostic gratuit. Ridicăm și livrăm direct la ușa ta, fără apeluri sau deplasări. Trimitem o ofertă înainte de reparație și continuăm doar dacă o aprobi. Simplu, transparent și profesional. Link în descriere. Bun venit la tutorialul nostru despre repararea Thermomix TM31. În acest video, ne vom concentra pe repararea conexiunilor interne și pe schimbarea cuțitului. Începem prin a ne asigura că avem toate uneltele necesare: un set de șurubelnițe, un clește, un aspirator de praf și câteva cârpe pentru curățare. Primul pas este să deconectăm aparatul de la sursa de alimentare. Acest lucru este esențial pentru siguranța noastră. După ce am deconectat aparatul, vom îndepărta cele două șuruburi din partea inferioară folosind o șurubelniță. Este important să păstrăm șuruburile într-un loc sigur pentru a nu le pierde. Odată ce am îndepărtat șuruburile, putem deschide capacul inferior. Veți observa că există mai multe componente interioare. Este recomandat să curățăm aceste piese pentru a evita acumularea de praf și resturi. Folosiți un aspirator de praf pentru a curăța interiorul aparatului. Aceasta va ajuta la funcționarea optimă a Thermomix-ului. Acum să ne concentrăm pe conexiunile interne. Verificați dacă sunt slăbite sau deteriorate. Dacă observați orice problemă, este important să le remediați. Dacă consider că acest lucru este prea complicat, amintește-ți că oferim diagnostic profesional fără obligații. După ce am verificat conexiunile, trecem la schimbarea cuțitului. Îndepărtați cu atenție cuțitul vechi prin rotirea acestuia în sens invers a celor de ceasornic. Asigurați-vă că nu forțați prea mult, pentru a nu deteriora mecanismul. După ce ați scos cuțitul, curățați locul unde acesta era montat. Aici este important să nu lăsați resturi, deoarece acestea pot afecta performanța aparatului. Instalați noul cuțit prin alinierea acestuia cu suportul și rotind ușor în sensul acelor de ceasornic. Asigurați-vă că este fixat corect înainte de a continua. Odată ce cuțitul este înlocuit, este momentul să reasamblați capacul inferior. Puneți-le la loc și fixați-le cu cele două șuruburi pe care le-ați îndepărtat anterior. În final, verificați toate conexiunile și asigurați-vă că totul este în ordinea corectă. Dacă aveți nevoie de ajutor suplimentar, nu uitați că oferim ridicare și livrare la domiciliu, fără apeluri, fără deplasări. De asemenea, veți primi o ofertă înainte de reparație, astfel încât să știți exact la ce să vă așteptați. Acum, conectați aparatul la sursa de alimentare și verificați dacă funcționează corect. Dacă totul este în regulă, ați finalizat reparația cu succes. Dispozitivul tău necesită reparație? Oferim diagnostic gratuit. Ridicăm și livrăm direct la ușa ta, fără apeluri sau deplasări. Trimitem o ofertă înainte de reparație și continuăm doar dacă o aprobi. Simplu, transparent și profesional. Link în descriere.